muzicii. Deci el știa că eu vreau să dau la drept, odată eram cu poliția, odată cu dreptul, deci eu oricum am vrut să mă duc în direcția asta. Și el a văzut în mine, chiar el a mărturisit treaba asta, că a văzut un diamant neșlefuit și s-a gândit să-l șlefuiască. În acest moment este chiar managerul, impresarul tău. Da, el a devenit, după ce ne-am căsătorit, impresarul meu și, cum să spun, creierul omului Georgiana Alobonț, sau artistului, mai bine spus, nu a omului, a artistului Georgiana Alobonț este Rareș, pentru că el s-a ocupat în totalitate de tot ceea ce înseamnă promovare, piese, imagine, videoclipuri, imagine, da, absolut tot. El, nu știu, deși nu avea mare contact, el a fost DJ, știi, și a cochetat cu muzica, îi plăcea foarte mult. De asta mă și susținea, a văzut în mine un talent, dar nu avea, să spun eu, relații sau să aibă bani, să mă bage în stânga și în dreapta. Noi tot ce am făcut pe puterile noastre. Și cât am putut, ne-am întins poate mai mult decât a fost plapuma, dar am riscat foarte mult de când ne-am căsătorit. Nu, cred că nu creză nici părinții, nici socrii, nici nimeni în aspirațiile noastre și poate că spun asta pentru prima dată, noi ne-am vândut casa noastră pe care ne-am cumpărat-o din banii de la nuntă, am vândut-o și toți banii am investit exact cum s-a gândit Rareș, după mintea lui. A fost o investiție foarte bună. Da, da, se pare că au reușit. Da. Sunt o afacere bună. Da, eu eram cu vocea, cu carisma, cu felul meu de a fi, el cu mintea și uite că am făcut o echipă foarte bună.